Nu ești cu ea, prietena ta, îmi dă mesaje, spune că vrea. Când am văzut-o pentru prima dată, am înțeles că nu e viața fără pată, și zâmbetul ei plin de fericire. Ea nu mima atunci când era cu tine. Ea 20 și un pic de ani, tu 58 și plin de bani. La început parcă totul era bine, când o plimbai de colo-ncolo între străini. Dar până când să-și vândă tinerețea pentru amintiri cumpărate din Veneția. Acum înțelegi, e o greșeală să-ți găsești fericirea într-o țoală. Sigur tu n-ai cum să știi că banii nu cumpără inimi și când nu ești cu ea, prietena ta îmi dă mesaje, spune că vrea să fugă de tine în lume cu mine, ăștia să-mi dea tot ce tu nu poți avea. Famous Productions. Iubirea n-are vârstă, e adevărat, dar știi că ai cu tine că ești pudră de bogat. La prima întâlnire, în loc să-i dai o floare, i-ai pus pe deget în piatra cea mai mare. Ce semeni tu, asta culegi, hai să vedem acum cu ce o să te alegi. Când ea ar da toată averea ta, doar ca să vadă cum se simte dragostea. Nu știu care-i mai frustrat, tu cumperi tot, dar n-ai nimic cu adevărat. Eu pentru tine poate sunt sărac, dar pentru ea am sufletul bogat. Sigur tu n-ai cum să știi că banii nu cumpără inimi și când nu ești cu ea, prietena ta îmi dă mesaje, spune că vrea să fugă de tine în lume cu mine, ăștia să-mi dea tot ce tu nu poți avea. Băi, tu stai în casa mea pe banii mei, nu? Băi, tu stai pe banii mei, nu? Stai pe banii mei, nu? Că nu, acum, nu? Băi, dragoste, nu, băi, dragoste, nu? Băi, dă-l în casa cu tine. Spune tu că nu o vezi în vise, că n-ai primit cu brațele deschise. Dacă ai ști cum e iubirea, că doar ea poate schimba lumea. Se duc anii tăi și tinerețea, tu nu-ți vinde frumusețea. Fericirea n-o poți cumpăra, ascultă ce îți spune inima. Că nu ești cu ea, prietena ta îmi dă mesaje, îmi spune că vrea să fugă de tine în lume cu mine, căci vrea să-mi dea tot ce tu nu poți avea. Când nu ești cu ea, prietena ta îmi dă mesaje, îmi spune că vrea să fugă de tine în lume cu mine, ăștia să-mi dea tot ce tu nu poți avea. Viața imediat, chiar peste noapte. Cum? Schimbând $100 în 177 sau chiar $1000 în 1770 în doar 30 de minute. Datorită faptului că